Salutare și bine v-am găsit la al doilea episod. Suntem aici cu cei doi mușchetari. Salut! Și astăzi mergem mai pe zi pentru că pe seară nu putem. N-am mai plouat aseară, deși avem ghinion, încă este noroi. O vreme este de rahat, vă zic sincer. Ziceți-mă și voi ceva la cameră. Nu să zicem, stai în pădurice și ăsta este al doilea vlog. De seară vom face al treilea în pădurice pe beznă. Da, deci practic de seară o să murim de frică ori de râs. Fiți atenți, de seară o să facem un foc de tabără și o să spunem povești horror pe videoclip, vreți? Mamă, cum ar fi? Cine-i de acord, mâna sus? Deci toți suntem de acord și cel din spate de acord. Și de seară o să spunem povești horror. Da. Băi, deci pe telefon nu se vede așa de rău cum e în realitate, dar în realitate vă zic sincer, e ca și cum ar fi aproape de seară, pentru că e foarte bez. Nu, și e asta, cețăța care îți dă așa un aer horror. De copaci nu mai zic nimic, nici nu se vede pe cameră. Și hai să mergem acolo. Deci, da, nu știu, nu băgați în seamă. O să auzi ceva, filmează. Ai oprit? Oprește un pic, o să revenim înapoi. Ok, hai că am revenit. Deci ce vreau să vă zic că și al doilea mușchetar e că diseară să stăm la foc de tabără și să spunem povești. Acum noi v-am zis că mergem în pădure. Haideți mă. E foarte mult noroi. Și când zic mult, mă refer la mult. Și să spunem povești. Da, de seară să spunem povești. Îți dai seama lângă foc cu ceața asta. O să vin și eu cu telefon și o să băgăm, o să spunem de la noi niște povești și o să băgăm și de pe telefon niște povești. Paul Adrian, Da, și în combaia, dacă dați și voi un like al la patrulea Paul, mușchetar. dați și voi un like la Paul. Un like și un subscribe. Uite barza, mă. Hai să Se mergem. vede puncticelul ăla, acel alb. Stați că încerc să o prind din nou. Stați să vă arăt și vouă. Se vede? Uite, vedeți și voi? Să mergem. Dar uite ce departe se vede pe cameră, mă. Haide, să le arătăm locurile unde am văzut noi. Deci, ca idee, pădurea unde mergem acum... Să intrăm pe aici până stufărișuri. Stai, bă, hai pe aici, mă, că e mai... Pădurea unde mergem acum nu e bântuită. E doar bântuită. Da și voi un subscribe la shorturile mele, Dragoș și Osten. Și la V8. cei 4 mușchetari care filmăm acum. Uite, mă, să vede și mai bine. Da, hai să coborâm pacia. Pacii, hai. Și o să coborâm prin chestiile astea și să vă arătăm ce am văzut noi pe aici. Deci, ca idee, noi când eram mici... Urmează mai sus un pic. E cam gunoaie. Deci lumea este atât de rea că a aruncat atâtea gunoaie, fraților. Shit, vă alunici. imaginați. Ia mă bine camera să mă duc în val. Ia vezi, fost să... Nu vă imaginați. Zic că nu iau cu telefonul. Da, pați, niște gunoaie. Aș pe aici prima dată. Și de seara o să mergem... Bă, da, sau niște câini. Haide, dă-i le duc. Hai, ia cu alea, bro. De seara o să mergem la foc de tabără, o să-mi iau și eu telefonul, o să băgăm niște horror, dă-i în față. Stai. Stai, mă, că am luat-o plus pe aici. Uite, hai pe aici, ce are? Dă-i în față. Haideți, hai și tu cu mine. Nu trebuie să filmezi. Frică? Frică pe zi, mă? Nu, da. Seara mai zi. Deci, E cam mult noroi, dacă vă deranjează sunetul... ASMR, mă. ASMR, ce mult noroi. Intrați, dă-i pe aici, pe la stânga. Intrăm pe pălări pe aici. Pe aici? Nu mai Pe facem. aici am văzut eu ceva, un om alb, pe aici, cam pe jurul ăsta. Am văzut și noi odată. Mă, știi pe la negru. Matei nu mai arunca. Sunt gunoaie. Și haideți să mergem. Sunt multe gunoaie, gen. Matei!
Nu mai arunca, nu mai arunca. Bine, mă, Hai, zi, nu mai are. Așa. Pe unde o luăm că e mai mult noroi pe aici. Veniți după mine. Păi, deci nu ne-am Am dus camera să filmez. Ia. Deci nu ne-am dus și noi deloc. Deci, fraților, am revenit aici. I-a dat mie camera să filmez, că filmez mai bine, el încă e începător. Dați și voi acolo un like și un subscribe, Abonare și Da. comment de tot. dacă vă place. Se vede, mă, că trecem în spaiță. Că-i fai. Vezi? Hai de în păduri, nu în păduri. Filmăm de 5 minute, am noroi. Dacă se aude câini, sunt legați prin colo. Bă, cam pe aici, zi, uitați-l și pe cel care are YouTube, cel cu negru, cu acest canal. Zi tu dacă n-am văzut, ține coale, zi tu dacă n-am văzut ceva aici. Ba da, nu știu, dar nu știu ce era aici, mă. Cred că era un strigoi. Da, era Asta se fantom. zice legend. Da, Dar nu cred că e strigoi. deci s-au niște câini pe fundal. Nu știu cum ne aud. O să mergem acum în prima parte, a doua de Aici. fapt acum, mergem să mai zicem pe aici undeva se zice niște povești de groază. Deci că-i... Sau nu, de seară, Da. revenim cu poveștile de groază. Și haideți să mergem pe aici. Deci, ce vrem noi să facem este să facem undeva pe aici, să fie cât mai horror. Că vedeți, așa, totul noroi pe jos. Bă, dar chiar dacă e noroi, noi pe unde stăm? Ne găsim noi un loc, lăsați așa. Și uitați, se vede foarte horror. Adică se iasă acum unul din pălărie. Hai, mă, Matei! Nu intrăm. Arătă-le și malul la oameni. Deci, bă, da, să vede că a plouat aseară, mă. Păi mai ești o grămadă, mă, chiar. Da, adevărat. Mai e și A înghețat și apa. apa în gâță. Dacă vreți să vă imaginați câte grade are apa, are vreo 20 de grade. Ea zice că e aproape, e zice că e peste bognă. Adică uitați-vă și voi câtă gheață. Dragășe, nu ne-ai speriat, chiar de încontru te-am văzut. N-ai trebuit să pui piciorul pe gheață. M-am dat și Mă, bă, deci ne-am făcut de noroi toți, mă. Frate, Dacă facem 30 de like-uri, mă bag cu picioarele în gheață. deci, câte? 30. L-ați auzit, al doilea mușchetar, promit? Și eu tot la fel. Hai, bate palma, tăiați voi, hai, gata. Dă și mie. Promit că mă bag. Palma cu căcat. Deci al doilea mușchetar a zis că se bagă, Haide, frate. că calcă, ca virgulă, calcă pe gheață. Pe aici, pe Da, mare. da, acum. Noi la alea 30 de like-uri. Da, O să chiar. facem, mă bag cu picioarele în gârlă. Cu picioarele, iau și mai bine. Gârlă, băi, fraților. Mamă, deci ăsta și-a pus vorba aia pe viață. Bă, sau pe uitați moarte. aici. Dați la follow la rege. La rege. Dacă lumea să face 30 de like-uri sau 20 și se abonează, facem Dați partea a acolo treia la... și Da, bate aici, bă. Frate, aici, mă. la aici. facem Dați acolo multe like-uri la Dragoș Oasten. El din păcate n-are canal. Stați așa, mă. Niște rații prin colo și încerc să le arăt. Hai că nu mai sunt. Nu se văd, da? Da. Eu tot apa. Mă, what the fuck s-a Dacă revărsat? vreți să știți, s-a inundat aici. Uitați, arată-ne până unde a venit. A mai rămas apă. Bate și în dreapta. A mai rămas- Bă, și... Uitați-vă că căcăm în apă. Uite și la... Mam, zici că e o baltă miniatură. Filmează încolo, m-am filmat. Sorry, bănat. Uite, în copac sunt niște... Da, mi se pare că e mai mare apa cum era înainte. Da, parcă e mult mai mare. Deci, stați așa că idee. Noi filmăm horror, dar vă arătăm și cum e natura.
pentru cei de la Unde oraș. venim pe la horror, vă arătăm. Vă arătăm tot drumul nostru. Sperăm noi doar să nu dăm de câini. Și dacă să fie de vagabonți. Să-i gonești. Multe sticle, știi? În față, nu pot zice. Asta observ eu. Multe sticle. Uite ceva galben acolo. Bă, încolo noi stâna lui Paul. Vedeți? Înainte. Ziceam tu mai încolo. Să oprim un pic videoclipul și revenim. Și am revenit de cu un cadru Drăjișchi din filmele horror, sărac acasă. Mom, shit. Bă, Nu mă interesează dacă facem până diseară 30... maxim 10 like-uri. Ce specie de om avem? Al treilea mușchetar ca nebun, sincer. Stai o cuvinte. Dacă facem 10 like-uri, Ce prost ești. diseară o să facem povești la foc. Adevărat, nu vă amintiți cu nimic. Dați acolo subscribe. Facem deși atenți. Dăm pe și face intro când închidem. Au trăit băul. Intro, da. Deci, ăsta, Cam ăsta a fost vlogul. al treilea mușchetar, e pus pe șotii. Nu mă zic pe Și, Așa. fraților, cam acesta a fost videoclip. Eu am fost Dragoș, Duțu, Matei și Până în pa, pa. Am ceva